Astăzi suntem la Balta Cornești. Astăzi voi pescui la coșuleț. Ca și nadă pentru această partidă am decis să merg pe MG, amestec de nădire de vanilie cu betaină și amestec de nădire krill și fish meal cu betaină. Asta va fi nada cu care voi pescui astăzi. O să-mi prepar nada. Vanilia, în primul rând. Așa. Asta odată. Voi adăuga un pic de lapte de porumb, dar nu mult, puțin de tot. Cam atât. Asta. Și acum apă. Asta o las acum să-și tragă apă. Partida de astăzi va fi la coșuleț. Asta e una. Voi face krill-ul. Asta îl voi umecta așa cum este el, fără a mai adăuga nimic altceva. Până îmi voi prepara, până îmi voi face sculele, până îmi voi face montura și tot ce trebuie pregătit bețul de pescuit. Asta va sta la umectat. Bun. După ce am nădit un pic, bag aici. Începe cu 2 viermi la cârlig. Unul îl voi trece complet, așa, iar celălalt îl voi agăța doar de coadă, așa. Vom merge cu nada krill pentru început. Voi pescui undeva în 3 sferturi bolții. Hai da! Așa. Cam așa voi începe pescuitul. Cred că avem și primul pește. Caras.
Ei, mamă, l-a înghițit, frate. Și scărlige de 12. Tot l-a înghițit. Hai, deschide. Cam așa. E bine. Carașii la Coșuleț, de pe Balta Cornești. Așa va fi titlul videoclipului. Să mai băgăm în viermea aceea. Așa. Bărligătură multă. Deci așa, multă bărligătură. Aceasta, la acest pescuit. Dragii mei, deoarece răsăturile au întârziat oarecum să apară, am pus un cârlig de 14, deoarece la început am pescuit cu cârligele de 12 și prea foarte puține trăsături, foarte slabe, și am schimbat și acum văd că e un pic altfel. Nu e ca la metod, e un pic diferit total de pescuit, dar na, e ok. Până acum sunt mulțumit de rezultate. Sincer, chiar sunt mulțumit. Doar că oricum peștii sunt foarte apatici. Aia e clară treaba. Prea pun botul. Și na, când stai să te gândești, acum chiar le dau proteine, na, ce conține hrana vie, momeala vie, cum s-ar zice, viermi, râme, dar nu se încumetă încă. Probabil mai spre după masă să dorească să pună botul. Dar cred că voi face și o mână de nadă LED. Să încerc să bag un pic în coș. Să văd, poate e alt impact acolo în apă. Și poate vor vrea acolo atunci când ai și un pic de LED și un pic de așa. Poate lucra un pic altfel în apă. Și da, se poate să fie și asta. Încercăm. Cum am spus, voi prepara aici un pic de nadă LED. Asta e tot. Da, mai bag un pic. Mai bag un pic. Să încercăm, poate reușesc să activez așa patul de nadă. Poate îi fac pe pește așa să bage botul. Deci am pus un pic de apă și deja s-a înverzit. Deci LED-ul ăsta este special. Deci uite, în apă
Nu e cum. Foarte tare ce să. Să mai băgăm un pic de apă. Perfect. Să vedem astea aici așa. Asta voi băga în, cum să zic, voi adăuga așa câte un pic în coșuleț. Ca și așa. Iau asta, bag aici și acum bag pe coșuleț. Treaba asta. Păi frate, dar stau cu el în gură, mă. Da. Da. Deci stă cu el în gură, frate. Uite. Am făcut cu totul și cu totul altceva, dar nu a tras, era bățul cum, mamă cât ai bocangul. Era bățul cât am lăsat. Ia și... E bine. El doilea care îl prinde așa fără să tragă. Cine știe. Nu știu, dar este bine. Hai, stai cu minte. Stai cu minte, tati. Mamă, ce carașe. Bucată și bucată, sincer. Frumos. Frumos, numai că nu s-a văzut când a tras. Ce să zic. E bine. Doamne, ajută pește să fie. Ce să zic. A stat cu cârligul în gură și n-a tras. Nu știu. Nu. Trebuie să gândesc un pic mai logic să văd exact ce și cum o fi. Dar mă gândesc eu că se îmbărligă cumva firul în apă și nu pot să tragă metodul ăsta, coșulețul. Cine știe. Hai să vedem ce am făcut acum aici.
iar nu știu ce noroc am, da, cred că am zis aici pe balta asta bate de 2 ori pe an. 6 luni de la stânga la dreapta și 6 luni de la dreapta la stânga. Dar nu mi explic. Data trecută bătea așa, mă bate invers. Deci, fain. Avem și un crab, cred că, sau un caras mai mare. Nu, caras mai mare. Acum, trebuie să am zis că e crab. A, am crezut, bă, dar tu știi cum o tras, mă, ca crapul. Ai luat un slab de copil. Scoate coșul imediat, să vedem ce am prins. Nu mai stau foarte mult. Trece, poate și vântul. Și sunt foarte multe iespii și nu mai pot să le suport. Așa că mă voi opri aici cu această partidă, mai filmăm, știi, și cam atât. Am făcut și un live. Ei bine, ne vedem la un nou video data viitoare. Pa, pa. Hai să scoatem și coșul. Sunt mulți. Este. Cam astea sunt peștii de astăzi. Frumși. Fac și o poză cu ei și gata.